Luni încoace, azi ar fi a patra zi, deci, poate chiar dinainte ca Gigi să se predea, la televiziuni se discută despre eliberarea celui mai mare creștin dintre infractori. Ei bine, nimeni nu s-a gândit, frate, să pună mâna pe telefon și să sune la președinție, să întrebe: Traiane, ai mă vreun gând să-l grațiezi pe ăsta sau nu? Desigur, ca să faci asta trebuie nu doar să fii posesor de legitimație de jurnalist, ci să fii chiar jurnalist. Deci, ce facem noi, ca jurnaliști adevărați, când vorbim despre subiectul grațierii lui Becali? Noi, ca jurnaliști, când vorbim despre Băsescu și grațiere, sunăm la 22 22 22 și cerem cu președintele. Ia să vedem ce facem noi, ca cetățeni cinstiți, când găsim pe stradă un portofel cu o sumă de bani în el. Eu, domnule, eu. Noi, dacă găsim pe stradă un portofel, un portmoneu, un portvizit cu bani, anunțăm imediat miliția. La telefon 22 22 22. Asta facem așadar. Sunăm la 22 22 22 și cerem cu președintele, îi dăm portofelul și îi cerem un interviu, pe care președintele, respectând atât portofelul cât și relația cu presa, mi-l dă. Uite că sună. Ia. Vă salut, bună seara. Domnule președinte, vi s-a cerut să-l grațiați pe Gigi Becali? Și răspunsul a fost nu. Ce dur, atât de categoric, domnule președinte. Nu vă gândiți un pic, nu există așa nicio portiță. Nu vă mai amintiți când stăteați la șprițuri cu Gigi? Încă nu erau toate condițiile să se întâmple acest lucru. Încă nu erau condițiile să se facă acest lucru? Păi când v-au sunat? Cum sunt convins că vă aduceți aminte o dată, data de 5 mai 2010, aș putea spune cea mai grea zi din viața mea ca șef al statului. Cum v-au sunat pe 5 mai 2010 să vă ceară grațierea lui Becali? Păi l-au condamnat abia pe 20 mai 2013. A fost o zi care mi-a adus și ură și supărare și pierderi politice uriașe, nu numai mie. Dar asta e dita mai conspirația, domnule președinte. Știați așadar de acum 3 ani că Becali va fi condamnat? Asta înseamnă că v-ați amestecat în justiție, nu? Mulțumesc acelei majorități fragile că a acceptat asumarea astfel de măsuri. Ați discutat cu toți parlamentarii despre condamnarea lui Becali? Sau, mă rog, cu majoritatea parlamentară? Între mine și ministrul Justiției a existat o discuție înainte de a-mi trimite nominalizările. Exact pentru a preveni refuzurile. Mă scuzați, dar e scandalos ce ne declarați, domnule președinte. Legea noastră prevede asumarea responsabilității de către cei care fac propunerile și de către cel care aprobă aceste propuneri în cele din urmă, adică Ministrul Justiției și Președintele României. Dacă e pe lege, nu mai comentez. Nu. Până la urmă, ce faceți? Îl grațiați sau nu-l grațiați? Este un răspuns pe care domnul procuror general Nițu trebuie să mi-l dea până anul viitor. Păi asta intră în prerogativele dumneavoastră. Ce treabă are procurorul general cu asta? Mi-a confirmat că este un om care poate îndeplini funcția și adaug acest punct de vedere la celelalte 2 avize pozitive pe care le-a primit domnul Nițu. Deci sunt 3 avize pozitive, cu tot cu al meu, și unul negativ de la CSM. Nu, acum am înțeles. Voi eschivați. Mai aveți ceva de declarat? Șampanie nu-i. Mulțumesc, domnule președinte, ne scuzați pentru deranj. Pe viitor, vă rog să nu ne mai sunați pe la emisiuni când apare ceva important, că vă sunăm noi, da? Sunăm la 22 22 22 și cerem cu președintele. Ia să vedem ce facem noi, ca cetățeni cinstiți, când găsim pe stradă un portofel cu o sumă de bani în el.
Eu, domnule, eu. Noi, dacă găsim pe stradă un portofel, un portmoneu, un portvizit cu bani, anunțăm imediat miliția. La telefon 22 22 22. Asta facem așadar. Sunăm la 222222 și cerem cu președinte. Și pierderi politice uriașe, nu numai mie. Dar asta e dita mai conspirația, domnule președinte. Știați așadar de acum 3 ani că Becali va fi condamnat? Asta înseamnă că v-ați amestecat în justiție, nu? Mulțumesc acelei majorități fragile că a acceptat asumarea astfel de măsuri. Ați discutat cu toți parlamentarii despre condamnarea lui Becali? Sau, mă rog, cu majoritatea parlamentară? Între mine și ministrul Justiției a existat o discuție înainte de a-mi trimite nominalizările. La acest lucru? Păi când v-au sunat? Cum sunt convins că vă aduceți aminte o dată, data de 5 mai 2010, aș putea spune cea mai grea zi din viața mea ca șef al statului. Cum v-au sunat pe 5 mai 2010 să vă ceară grațierea lui Becali? Păi l-au condamnat abia pe 20 mai 2013. A fost o zi care mi-a adus și ură și supărare. Luni încoace, azi ar fi a 4-a zi, deci poate chiar dinainte ca Gigi să se predea, la televiziuni se discută despre eliberarea celui mai mare creștin dintre infractori. Ei bine, nimeni nu s-a gândit, frate, să pună mâna pe telefon și să sune la președinție, să întrebe: Traiane, ai mă vreun gând să-l grațiezi pe ăsta sau nu? Desigur, ca să faci asta trebuie nu doar să fii posesor de legitimație de jurnalist, ci să fii chiar jurnalist. Deci, ce facem noi ca jurnaliști adevărați când vorbim despre subiectul grațierii lui Becali? Noi, ca jurnaliști, când vorbim despre Băsescu și grațiere, îi dăm portofelul și îi cerem un interviu, pe care președintele, respectând atât portofelul cât și relația cu presa, mi-l dă. Uite că sună. Ia. Vă salut, bună seara. Domnule președinte, vi s-a cerut să-l grațiați pe Gigi Becali? Și răspunsul a fost nu. Ce dur, atât de categoric, domnule președinte. Nu vă gândiți un pic, nu există așa nicio portiță. Nu vă mai amintiți când stăteați la șprițuri cu Gigi? Încă nu erau toate condițiile să se întâmple acest lucru. Încă nu erau condițiile să se facă